Imediat după Paștele Catolic, imagini, video și foto au surprins plăcut pe foarte, foarte multă lume. Imagini trimise de la Miercurea Ciuc, acolo unde credincioșii romano-catolici au ieșit și s-au aliniat frumos, respectând toate normele de siguranță și protecție sanitară, așteptând cu coșurile, cu bucate de Paște, să fie sfințite. Pentru că știm bine, există acest obicei al sfințirii bucatelor imediat după slujba de înviere. Ei, frații noștri romano-catolici, respectiv frații noștri secui de acolo, de la Miercurea Ciuc, au arătat un exemplu extraordinar de disciplină și de îmbinare, de fapt, între cele ale credinței și cele ale medicinei. Imaginile s-au viralizat extrem de repede, au fost publicate de Consulatul Ungariei de acolo. Nu stau să mă întreb dacă a existat și vreun soi de mândrie ascunsă sau lecție dată altora. Poate da, poate nu, dar lecția oricum a existat. A fost o lecție de civilizație extraordinară, pe care sper să o învețe și drept măritorii noștri creștini și să nu devină, ca în multe ocazii, drept îmbulzitori creștini la toate ocaziile sfinte ale Bisericii Ortodoxe. Îmi amintesc cum arată îmbulzelile de bobotează când oamenii se bat de ca și cum acolo există doar 3 stropi de apă și trebuie să ajungem la ei cu orice preț. Îmi amintesc de îmbulzelile total nefericite de Paște, când ni se pare că urcarea pe umerii celui din față pentru a ajunge la lumină este o dovadă a zelului nostru. Eu cred că ar trebui să învățăm și sunt foarte curios să văd, reușim într-adevăr să învățăm ceva din această lecție dată de frații noștri secui romano-catolici de la Miercurea Ciuc, reușim să trecem peste orgoliile prostești, reușim să trecem peste tradiționala noastră îmbulzeală ortodoxă de Paște și reușim să facem într-adevăr un Paște frumos. Ne-am luptat și am obținut o derogare aceeași pe care au obținut-o și frații romano-catolici pentru noaptea de înviere. Oare vom reuși să ne comportăm la fel de bine sau se va trezi iarăși câte unul, 2, 3, 10, sper că nu sute, de, cum să-i numesc eu, revoltați care vor crede că ortodoxia înseamnă neapărat îmbulzeală? E adevărat că în Biblie scrie, în traducerile acelea frumoase, cu limbaj arhaic și frumos, că împărăția cerurilor se ia cu sila. Da, dar traducerea trebuie înțeleasă corect. Nu cu dea sila și nu cu pumnii strânși, cu dinții încleștați și cu sloganuri. Haideți să vedem cum va arăta Paștele Ortodox. Eu sper că vom putea spune Hristos a înviat și vom răspunde frumos adevărat a înviat și vom lua lumina și vom pleca acasă civilizat. Nu e nicio contradicție între respectarea unor norme sanitare și respectarea celor ale lui Dumnezeu. Pentru cei care nu știu, aș spune că întemeitorul medicinei septice este Sfântul Luca al Crimeei, chirurg de front într-o vreme, devenit episcop în Crimea, în perioada Rusiei țariste și apoi în perioada Uniunii Sovietice. E bine, avem motive să ne educăm înainte să strângem pumnul. Încă o dată spun, sper că vom avea un Paște cu adevărat frumos.